Bună, dragilor! Sunt în drum spre mare și n-am putut să ratez o vizită la Fashion House. E o locație spectaculoasă pe A2, la ieșirea Cernica, la câteva minute de București. Dacă vrei să scapi de agitația orașului și să plătești mai puțin bani pe haine de calitate și încălțăminte de calitate, să știi că ăsta este locul pe care îl cauți. Astăzi am nevoie de o pereche de papuci de plajă și câteva tricouri, așa că hai la Smart Shopping! Reducerile încep de la 30% până la 70% sau chiar mai mult în toate zecile de magazine outlet de aici. Niciun articol nu este neredus. Scuze, făceam un Insta Story pentru că îmi place foarte mult arhitectura acestei locații, care este inspirată din perioada Belle Époque și dă așa o atmosferă boemă, relaxantă, liniștită. Chiar e plăcut să pierzi câteva ore pe aici. După shopping merge o cafea bună aici la cafeneaua din Fashion House Palladium. Să aveți o vară minunată și nu ratați locurile cu vibe bun din București.